așa, la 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 la. Hop și așa, la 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 la. Hop și așa, la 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 la. Mami, eu când voi crește îmi cunosc balada. Vreau să fiu așa cum este, albă ca zăpada. Vreau ca orice animăluță să profite de căsuță. Pentru asta albă ca zăpada aș vrea să fiu. Iar piticii cu răbdare să le poarte grijă mare. Pentru asta, mami, albă ca zăpada aș vrea să fiu. Mami, când o să cresc, mire prințul fie, iar la nunta mea să cânte Gheorghe și Marie. Ei să cânte și să joace, iar în jur să fie pace. Pentru asta, mami, sigur merită să crești. Și acum, pentru că numai noi suntem aici acum, hai să mai cântăm odată visul din povești. Hop și așa, la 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 la. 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 Care s-au îndrăgit a scăpat către numele lui Dumnezeu. Putem toți, Doamne, cel Sfânt și a secozit sau a cuvântul ai părtare. Depărtează de la dânsele și răciunea cea veche și umple pe de credință în Dumnezeu, în Tine, să creadă în Dumnezeu, în Tine, Doamne. Să creadă, să-și pună nădejdea în Tine, în Dumnezeu. Și dragostea lor să pună în Tine, în Dumnezeu. Ca să cunoască, Doamne, că Tu ești unul născut Fiul Tău. Unul născut Fiul Tău. Și unul Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Tău ce Sfânt să umble toate. Să vede, Doamne, lor să umble toate poruncile care să facă cele plăcute Ție. Că va face omul acesta, va fi iubit între scrie și credințele în cartea în vieții Tale și împreună, Doamne, cu turma moștenită, ca să preasfărească pe Tine. Numele Tău cel Sfânt, al iubitul Tău Fiu și Duhul Tău cel Sfânt. Doamne, să fie și ochii lor să caute spre Tine, spre Dumnezeu să caute. Mila Ta să se reversă și peste ele, să asculte glasul rugăciunilor lor. Veserește-le și pe ele în lucrul mâinilor Tale și în tot neamul lor, ca să se mărturisească Ție, închinându-se, Doamne, Ție și slăvind numele Tot cel mare și prea înalt al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Să te certe pe Tine, demone, Dumnezeu, Domnul, care a venit și a luat trupul omului, s-a sălășuit între oameni și ca să surpe tirania a Ta, demone, și pe oameni să-i izbăvească cel ce pe lepul cele putere cele potrivnice a biruit. Soarele s-a întunecat, pământul s-a clătinat și mormitele drepte s-au deschis. Doamne, Tu ai zdrobit cu moartea Ta, ai omorât moartea și ai străpat pe demon. Demonul care avea stăpânirea asupra morții, adică pe Tine, demone. Jură-te numele lui Dumnezeu care arătă pomul vieții și a rândit și râvit și sape de foc. Ce se întorcea de străjuia cu tremurul și te împărtează că te jur cu numele lui Dumnezeu. Că Dumnezeu, în Iisus Hristos, a certat viforul vântului și a umblat pe apă ca pe uscat. Dumnezeu a căutat cu privirea Lui spre adâncul și de groaza lui Dumnezeu se topesc munții. Dumnezeu îți poruncește și acum prin noi robii Lui slujitori. Teme-te, demone! Ieși, depărtează-te de la zidirea aceasta, să nu te mai întorci și nici să te ascunzi în ele. Nici să ne întâmpini pe ele, nici să lucrezi împotriva lor, nici noaptea, nici ziua, nici dimineața, nici la amiază. Cite Tu, demone, iadul Tău, până în ziua cea mare, cătite judecății. Teme-te de Dumnezeu, demone. De ce șade Dumnezeu, șade pe heruvim și caută spre adâncul Dumnezeu. De puterea lui Dumnezeu se cutremură îngeri, arhangheli, scaune, domnii, ce părtează-te de aceste roabe lui Dumnezeu, nou alese ostașa lui Hristos, Dumnezeu nostru, că te jur pe Tine, demone, în numele lui Dumnezeu, care mă închin și slujesc. Că Dumnezeu umblă pe aripi, pe vântul și face pe îngeri să-i duhuri și pe sluge sară, pară de foc. Ieși, demone! Depărtează-te de la zidirile acestea, să nu te toată puterea Ta și cu toți slujitorii Tăi demonici, că s-a prea slăbit în numele lui Dumnezeu, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Dumnezeule cel Sfânt, Dumnezeu este înfricoșător și slăvit. În toate tărie, în toate lucrările sale, Dumnezeu este de nepătruns cu mintea omului și de neajuns. Doamne, Tu mai înainte ți-a rânduit ție. Doamne, Cel ce mai înainte ți-a rânduit ție, demone, pedeapsa muncii de veci pe noi, preoții lui Dumnezeu, slujitorii Lui, îți poruncim ție, demone. Vezi, de aia n-am pus la cămata acasă. O ce scrie aici? Bă, da. Am zis că e frig, părinte. La Dumnezeu e cald. Să fie. La frig e la om. Uite aici și soare. Pentru Te copii. împărtezi. Dacă e adevăratul nostru Dumnezeu. Deci nu te dar întru tot viclene și necurate și spurcate și urâte și ducule străine cu puterea lui Iisus Hristos. Că Mântuitorul Hristos are toată puterea în cer și pe pământ, ce a zis Duhului celui sur și mult. Ești din om, demonul, și de acum să nu mai întâlnești, du-te, cunoaște puterea ta celeșteată, care nici peste poș n-a avut stăpâne. Adu-ți aminte de Dumnezeu, de Mântuitorul Hristos, care ți-a poruncit ție, demone, cu cererea ta să intri în turma poșilor. Teme-te de Dumnezeu, demone. Oamenii înălțimile hotar și văile o măsură. A pus Dumnezeu nisipul hotar în mării și în apă mare care are tare. Dumnezeu se atinge de muși și pumeghe, se îmbracă Dumnezeu cu lumina ca și cu o haină. Dumnezeu a întins cerul ca un corci. Dumnezeu a acoperit cu ape înălțimile Lui. Dumnezeu a așezat pământul pe temeile Lui și nu se va cătina în veacul veacului. Dumnezeu cheamă apa mării și o varsă peste fața pământului. Ieși, demone, depărtează-te de la aceste roabe lui Dumnezeu, care ele se gătesc către Sfânta Luminare. Jură-te cu patima cea mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos și cu cinstul lui trup și cu sângele al Mântuitorului Hristos, cu venirea Lui cea înfricoșătoare, că va veni Mântuitorul Hristos, nu va zăbovi, să judece tot pământul și pe tine toată puterea împreună cu tine lucrătoare, să te muncească în ghiera focului, dându-te în întunericul cel din afară, unde vermele nu doarme și focul nu se stinge. Că puterea este a lui Iisus Hristos, împreună cu Tatăl Creatorul și cu Duhul Sfânt. Amin. Domnul, să ne rugăm, Doamne, miluiește. Doamne, Sabaoth, Dumnezeul lui Israel, Cel ce tămădești toată boală și neputița, caută spre roabele tale acestea. Nicoleta, Asăta Modoșe. Da, nu, și pe spate. Pe spate. Da. Și Andreea. Cearcă-le, Doamne, cercetează și depărtează de la dânsele toată lucrarea demonului. Ceartă duhurile cele necurate și le depărtează. Și curățește lucrul mâinile tale și lucrând cu gramnica ta lucrare dumnezeiască. Zdrobește-l, Doamne, de grab pe demon, sub picioarele roabilor tale, Nicoleta și Andreea. Și dă-le lor, aceste robe tale, Nicoleta, Andreea, ca să aibă biruință asupra demonului și asupra duhului cele necurate, ca dobând din mila ta, să se vrăncească de taine tale cele nemuritoare și cere și ție slave, sănătate Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veci. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Stăpâne, Doamne, Cel ce ești, Tu ai făcut pe om după chipul și după asemenea ta și ne-ai dat nouă oameni putința de a dobândi viață după moarte. După aceea, căzându-i prin păcat, omul nu le-a trecut cu vederea ce a rânduit mântuire lumii prin toparea Mântuitorului Hristos. Însă, Doamne, primește împărăția Ta cerească și păstorii Tale acestea pe care le-ai izbăvit din Evanghelii Tale, să trăiește viața lor cu Îngerii Domnului, ca să izbăvească pe ele toate tâmpiarea făustririi, bine întâmpinare celui vichin de demon și amiază din alucire cele rele. Depărtează de la dânsele pe negru, pe tot vicleanul și curatul Duh care se ascunde, se cuibează în inimilor. Depărtează de la dânsele pe tot necuratul vicleanul și necuratul Duh care se ascunde, se cuibează în inima lor. Doamne Dumnezeule, depărtează de la roabele Tale acestea care se vor boteza, Nicoleta și Andreea, pe tot vicleanul și necuratul Duh care se ascunde și se încuibează în inimile lor. Duhul înșelăciunii, Duhul vicleșugului, Duhul slujirii, idorești al lăcomiei, al minciunii, al necurăției care lucrează pe măsura demonului și fără și pe ele, Doamne, să fie și ele oi cuvântătoare turme cele sfinte al Mântuitorului Hristos. Mădulare cinstite ale bisericii Tale, fiice și moșitoare împărăției Tale, ca după porunce Tale, viețuind și păzind pe cetea nesticate și pe din veșmântul neîntinat, să dobădească fericirea Sfinților împărăția Ta, cu harul și cu îndurările, cu iubirea de oameni, ale unuia născut Fiului Tău, cu care împreună bine ești cuvântat cu Preasfântul Bunul de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Te lepei Satana. Spuneți amândoi, mă lepă de Satana. De toate lucrurile lui. De
de toate lucrurile de toți slujitorii lui, de toți slujitorii de toată slujirea lui, de toată slujirea de toată trufia lui, de toată firea lui, te lepezi satana, mă lepă de satana, de toate lucrurile lui, de toate lucrurile de toți slujitorii lui, de toți slujitorii de toată slujirea lui, de toată slujirea de lui, toată trufia lui, de toată firea lui, te lepezi satana, mă lepă de satana, de toate lucrurile lui, de toate lucrurile de lui, toți slujitorii lui, de toți slujitorii lui, de toată slujirea lui, de toată slujirea de lui, toată trufia lui, de toată trufia lui, te lepădare satana, m-a lepădat de satana, te lepădare satana, m-a lepădat de satana, te lepădare satana, m-a lepădat de satana, de toate lucrurile lui, de toate lucrurile de lui, toți slujitorii lui, de toți slujitorii de lui, toată slujirea lui, de toată slujirea lui, de toată trufia lui. de toată trufia lui. Puneți fetele așa, Fili, că te-a pus și suflați de 3 ori peste capul lor. Așa, așa. Așa? De 3 ori. De 3 ori și o dată scuipați. Peste capul lor și acum. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Hristos. Și crezi lui. Și cred lui. Acum vă închinați-vă cu dreapta. Mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Deci sunteți doi nași, vă consider că am doi nași aici, că doi copii. Fiecare partea lui. Păi nașii sunt dincolo, sunt moșii. Păi și unde nași? Păi să vă pun eu cu mâna. Păi nașii, moșii aduși și ea nașii. Îi luați, veniți nașii care sunteți nași. Nu știați treaba asta, vă învățat ai bătrâni. Dar fi de față nașii, consider mărturia făcută, cu atât mă striceți dumneavoastră din gurajele astea. Mi-a fac toate întrebările. Te lepezi satana. Spuneți nașii, mă lepă de satana. Mă repede satana. De toate lucrurile lui. De toate lucrurile lui. De toți slujitorii lui. De toți De slujitorii. toată slujirea lui. De toată De slujirea. toată trufia lui. De toată trofia lui. Te lepezi satana lui. De toată trofia lui. Te lepezi satana. De toate lucrurile lui. De toți slujitorii lui. De toată slujirea lui. De toată trufia lui. De toată trofia. Te lepădare satana. M-a lepădat de Te lepădare satana. Te lepădare satana. De toate lucrurile lui. De toți slujitorii lui. De toată slujirea lui. De toată trufia lui. De 3 ori suflați, o dată scuipați. Deci eu fusesc de pe asta în Coreala. Cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos. Și crezi lui. Spuneți, cred lui și acum închinați-vă. Mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Închinați-vă, văd eu. 3 vice de ființe și despărțite. Binecuvântat este Dumnezeu. Binecuvântat este Dumnezeu nostru. Trebuie acum să spuneți și crezul dacă credeți în Dumnezeu sau eu dacă credeți. Binecuvântat este Dumnezeu nostru, cel ce binecuvintează și sfințește pe tot omul ce vine în lume acum și pururea și în vece vece. Acum de acum goasă ce a pus pe ușa bisericii. Cine vrea să fie nas să știe crezul. Crez într-un Dumnezeu. Atunci nu cum să cred dacă nu știi ce-i crezul. Crede într-un Dumnezeu, Tatăl Atoțitorul, Făcătorul Cerului și al Pământului, Văzătorul tuturor și nevăzătorul. Deja am afișat, dacă o să mă uit eu să-l afișez din nou și spun, nimeni nu are voie să fie naș dacă nu știe crezul. Mărturisirea credinței. Atunci ce e treaba asta? Eu acum zic că trebuie să ziceți viața. Cred într-un Dumnezeu, Tatăl Atoțitorul, Făcătorul Cerului și al Pământului, Văzătorul tuturor și nevăzătorul și într-un Domnul Iisus Hristos, Fiul Dumnezeu nostru, care Tatăl să ascult mai toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar a făcut cel de o ființă cu Tatăl pe care toate s-a făcut, care pentru oameni și pentru asta mântuit s-a făcut din cerul, s-a trupat de Duhul Sfânt. Maria Fecioară s-a făcut om, s-a răsărit pentru noi, zilul poți să și a pătit și a făcut pata în viața a treia zi, pe Scriptul să stai cerului. Și a de dreapta Tatăl și azi va să vină cu slavă, zice mici, vii și morții acolo, părăție nu va avea sfârșit. Într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care a dat până Iată purge ceea ce mai și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care a intrat în purge de ceea ce împreună cu Tatăl și cu Fiul să-i chinați fiecare grăit din proroci într-una sfântă, suponească și apostolească biserică, mărturisesc cu botezul întâlnirea Păcătorul. Aștept învierea morțului și viața veacului și va să fie. Ați trebuie să o știe nașul, nu preotul, eu știu. Așa, binecuvântat este Dumnezeu nostru care voiește ca toți oamenii să putem să vină cu știința adevărului. Domnul și meu, Doamne, miluiește. Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, cheamă pe robii tăi aceștia, pruncile acestea nou născute, Andreea și Nicoleta, către luminarea ta cea sfântă și le vrednicește pe dânsele de acest dar mare al Sfântului Botez. Dezbracă-le pe dânsele de cele vechi și le unește pe ani de viața de veci. Umple, Doamne, de puterea Duhului Sfânt, screunerea cu Hristos, ca nu mai fie numai fiice ale trupului,
și fiicele împărăției tale cu bunăvrerea și cu harul unui a născut Fiului tău care împreună bine ești cu cu preasfântul bunul de viață, rugătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Haideți să intrăm în biserică. Amin, ne face să pot sluji. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea sus, pentru mântuirea sufletelor noastre, pentru ca să sfințească apa aceasta, cu puterea, cu lucrarea, cu venirea Duhului Sfânt Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea lui Dumnezeu, cu venirea Duhului Sfânt, pentru ca să trimite peste apa aceasta harul izbăvirii, binecuvântarea Iordanului Domnului. Doamne miluiește! Pentru ca să vină peste apa aceasta lucrarea cea curățitoare a treimii cele mai presus de fire Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței, a credinței dreptei a dreptei credințe pe venirea Sfântului Duh, pentru ca să se arate apa aceasta izgonitoare de toată bântuiala vrăjmașilor, celor văzuți și celor nevăzuți, Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se arate ele fiice ale luminii și moștenitoare a veșnicilor bunătăți, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se facă ele împreună sădite și părtașe morții și învierii lui Hristos, Dumnezeu nostru, Domnului. Doamne miluiește! Pentru ca să-și păzească ele haina botezului și logodirea Duhului neîntinate și fără prihană ziua cea înfricoșătoare a lui Hristos, Dumnezeu nostru, Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Pentru ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre și pentru ca să fie izbăvite ele și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți Sfinții, pomenindu-o. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos, Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Îndurate și milostive Dumnezeule, Cel ce cercetezi inimile și răruchii ale oamenilor și cele ascunse înaintea ochilor oamenilor, numai Tu le știi. Că nu știi este lucru acum înaintea Ta, ca să Dumnezeu să le cunoască. Și toate sunt descoperite înaintea lui Dumnezeu, înaintea ochilor Tăi. Care și cele sunt și despre mine, nevrednicul, nu te scăpești de mine, sunt întorci și în fața Ta de la mine, Doamne. Citești greșelile mele în ceasul acesta, cel ce verificești cu vederea păcatele oamenilor când se le pare rău. Spană și mine curăția trupul și întunecinatul sufletul și pe ele cu totul ca preot. Sfințește-mă, Doamne, cu puterea Ta cea dumnezeiască și cu dreapta Ta cea duhovnicească, ca nu cumva propovădit eu altă osvobodire și propovădit de cu deplină încredințare în iubirea Ta de oameni cea de grei. Doamne, să nu mă arăt eu însumi netrebnic al rob al păcatului și nu te domnicice singurul și bun și să caută, Doamne, și pe mine. Doamne, să nu mă întorc umilit și înfruntat. Dă și mie, Doamne, putere de sus și întărește-mă spre slava lui. Băi, să fac taina Sfântului Putere. Față-mă să slujesc.
Dar să știți ce înseamnă taină. Taină, fraților, lăsați-mă să fac taină aici, vorbesc cu Dumnezeu. Lăsați-mă, vă să ia chip. Eu aici nu am nevoie nici de bani, eu am nevoie de... Vreau să știți, vă spun eu. Te rog pe tine, Doamne, Iisuse Hristoase, să ia chipul Hristosului tău în aceste roabele tale care se vor naște prin a mea nevrednicire. Ascultați rugăciune pe mine. Și zidește-le pe dânsele pe temelia apostolilor și a prorocilor tăi și să nu le smulgi pe ele, ci să dește-le pe dânsele sădirea al adevărului în Sfânta ta Biserică, în Iisus Hristos. Și să nu le smulgi pe ele, Doamne, ca spui de ele, dreapta credință, că să slăvească prin cârsile prea sfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, că Tu de bunăvoie pe toate le-ai adus de neființă și le-ai dat viață. Puterea Ta, Doamne, ții făptura și cu puterea Ta cea de grijă chinesești lumea. Tu din patru stihii ai așezat făptura, Tu cu patru vreme ai cumnat curgerea anului. Doamne, de Tine se cutrebăr toate puterile îngerești. De Tine te laudă, pe Tine te laudă, Doamne, soare, pe Tine te slăvește luna. Ție se pleacă stele, pe Tine te ascultă lumina, de Tine se îngrozesc adâncurile, de Ție slujesc izvoare. Doamne, Tu ai întemeiat cerul ca un corte, Tu ai întărit pământul peste ape. Tu ai îngrădit marea cu nisip, Tu ai răsupărare, ai revărsat aerul. Puterile îngerești Ție slujesc și cetele Arhanghelului Dumnezeu se închină. Eruvimice cu ochii mulți. Serafimice cu câte 6 aripi, împrejurul slavei lui Dumnezeu stând și zburând. De frica slavei Tale cele neapropiate se acopere. Doamne, că Tu, Dumnezeu fiind, necuprins de mintea omului și de gândul omului, și fără de început Dumnezeu fiind, ai venit pe pământ, chipul omului l-ai luat. Într-o asemănare omului te-ai făcut, că mi-ai răbdat stăpâne pentru îndurării iubirii milii Tale, să vezi neamul omenesc, chinuit de demoni. Și ai venit, Doamne, și ne-ai mântuit pe noi, mărturisim harul Tău, vestim mila Ta, nu tăinui facea Ta de mine, toată firea omenească ai izbăvit-o. Pântecele Fecioarei le-ai sfințit cu nașterea Ta. Toată făptura te laude pe Tine, Doamne, Cel ce Te-a arătat, că Tu, Dumnezeu nostru, pe pământ Te-ai arătat. Și cu oameni ai viețuit. Doamne, Tu ai trimis din cer pe Duhul Tău ce Sfânt, ai sfințit fulgele Iordanului. Și capetele balaurului care se încuibaseră acolo, le-ai zdrobit. Tu însuți, dar, iubitorul de oameni împărate, vino și acum, Doamne, cu puterea Ta cea de prin Duhul Tău ce Sfânt, și sfințește și apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar, iubitorul de oameni împărate, vino și acum, prin pogorârea Sfântului Tău Duh, te rugăm pe Tine, vino, Doamne, cu pogorârea Duhului Tău ce Sfânt și sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar, iubitorul de oameni împărate, vino și acum, prin pogorârea Sfântului Tău Duh, care le sfințește pe toate și sfințește și apa aceasta. Amin. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să se depărteze de la noi toate nălucirile cele demonice, cele din văzduh și cele nearătate, să nu se mai ascundă la această apă. Te rugă pe Tine, Doamne, auzi-mă pe mine, Doamne, când te explică pe Tine. Rugăm-ne Ție, Doamne, să nu se pogoare nici la aceste roabele Tale care se vor boteza, Duhul viclean, care aduce întunecarea creierului și tulburarea cugetului. Te rugăm pe Tine, Doamne, stăpânea toate. Arată, Doamne, apa aceasta, apă de izbăvire, apă de sfințire, curățirea trupului și a sufletului, dezlegarea legăturii, iertarea păcatelor, lumânarea sufletului, baia de aur naștere, înnoirea Duhului, har de fiere, îmbrăcăminte de stregăciune, scot de viață. Doamne, că Tu ai zis, spălați-vă și vă curățiți, scoateți vicleșugurile din sufletul. Doamne, Tu ne-ai dat nouă, de sus a doua naștere pe apă și pe Duhul Sfânt. Arată-te, Doamne, te rog, Doamne, arată-te, Doamne, în această apă și dă roabilor Tale care se vor boteza pe ea, să se schimbe prin ea, să repede pe omul cel vechi, stricat de poftele și răciunii, să se îmbrace în cel nou, care este înnoit după chipul ziditorului Său, ca fiind împreună sărgit, cu asemănarea morții Tale, prin botez să facă partași în verii Tale și păzit dar Duhului Sfânt. Și sporind așezământul Harului, să ia plată chemării de cei sus, să se numere cu cei tine de sus, în Christ și Tine, Hristoase, Dumnezeu nostru, că Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și
în vecii veci, oameni. Domnului să ne rugăm. Doamne, să pre, Doamne, Dumnezeu, Părinții nostru, care celor ce erau cu noi în corabie, ne-ai trimis porumbelul, având în gură cum ramă din măsiți, în păcări și a mântuit, prin potop și a tipuit prin acela taina Harului. Și ai dat, Doamne, rodul măsii de Tine, prin ea Sfântul tale Tale, prin el ai băutul de Duhul Sfânt pe cei ce erau rege, pe cei ce în har îi faci desăvârșiți, însă binecuvintează toate și undelelul acesta, pe Tatăl și a Fiului și a Sfântului. Doamne, binecuvintează undelelul acesta pe numele tot cel Sfânt. Să facă acesta ungere de nestricăciune, având în arma dreptății, înnoirea sufletului și atunci prin izgonirea a lucrarea satanice, spre renunțarea tuturor răutăților, pentru ca cei ce se ung cu credință în Tine, ca să vor gusta din des pe slava Ta a unui a născut Fiul Tău care Te-o rădviat, și odată ca Sfântul de viață, păcătorul Tău, acum și fără și în vecii vecilor. Amin. Să-L Să luăm aminte. Aleluia! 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 Să luăm aminte. De pe ore, Aleluia! Aleluia, aleluia, lumea nu știe să aprecieze darul lui Dumnezeu. Lumea iubește tot ce se da la picioare lor. Mâinile tale m-a făcut și a zis, să fie sănătoasă cu sufletul, să meargă la biserică, să meargă cărării bisericii lui Hristos, pe spate, nu pe spate. Să fie sănătoasă și cu trupul, trupește. Bine, acum acoperiți-o. Dăm voie și mie flăcos, mă duc la... Eu am trecut pe multe, Doamne, vă spun eu, și să faceți crucea dreaptă și să vă certați cu preotul biserică. Eu am trecut pe multe, să știți. Vă spun eu că am trecut pe multe. Și am zis, nimic nu mai pun decât sănătatea și cu preotul vă certați cât ați fi pe pământ. Feriți-vă ca de foc, treabă, vă dau spate. Puneți pază gurii și vă certați cu preotul biserică, că nu vă dați seama că puteți lua de la Dumnezeu, spătiți. Cum o cheamă ceva? Nicoleta. Botează mama lui Dumnezeu Nicoleta. Numele Tatălui, amin. Al Fiului, amin. Amin. Ați fi și purul vecii vecii. Nași. Nași. Nu trebuie să vină la timpul. Hai. De ea este Andreea, da? Se botează Roma Dumnezeu Andreea. Numele Tatălui, amin. Al Fiului, amin. Amin. Și purul în vecii vecii. Dă mie veșmânt luminos, ce se te îmbraci cu lumina ca și cu o haină. Lumina lui Hristos să lumineze înainte ei. Bine este cuvântat cu Dumnezeu și ce se binecuvintează și sfințește pe tot omul ce vine în lumea acum și pururea și în vecii vecii. Dumnezeu să-i dea să naște. Andreea. Lumina lui Hristos să lumineze înainte ei. Bine este cuvântat Dumnezeul nostru totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vrea să crediți. Vreau să dau Sfântul Mir. Vreau să dau Sfântul Mir. Da, Sfântul Mir. Stimată fundele, binecuvântat pe Sfântul Mir. Trebuie să le faci bine. La piept, trebuie să dau și la piept. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Erele. La picioare. La picioare. Ca să dau prima dată dreaptă, să-i complet cu dreapta. Cu dreapta prima. Spate, trebuie să dau pe spate.
Ne încheiem în sărace către România Sfântului Apostol Pavel. Gata, mama, gata. Fraților, Gata, zina mea, știți gata. harul și pătoase în Hristos Iisus ne-a botezat. Gata, zina, România. Botezat de Ocupă masă pe aici. îngropat în El, în moarte și botezul Iubita mea, precum iată. Hristos a înviat din morți iubita prin mea. slava Tatălui, așa să umblui Gata, îngerașul meu, gata. întâlnirea vieții, Gata, mama, gata. atunci vom fi părtași Hai să vedem că te vieții. Gata, vine pe care Nu, mama, nu. Nu, mami, nu. Nu putem, mami, nu. Împreună cu El, Gata, mama, gata. și Duhul păcatului, Gata, puiu. eventualul fiul de păcatului, cel care a mica fost, curățit de păcat chiar casă, a murit împreună cu Hristos, trebuie să fii de plin împreună cu El și încă Hristos a înviat din morți, nu mai moare, moartea nu mai are stăpânirea asupra Lui, căci a murit păcatului, odată pentru totdeauna, iar cel trăiește, trăiește lui Dumnezeu, așa și voi socotiți vă că sunteți morți păcatului, dar vii pentru Dumnezeu, în Hristos Iisus, Domnul nostru. Faceți-i cel ce ai bine veste Dumnezeu și drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace și glorie Domnului, Sfânta Evanghelie de la Matei și de la Oaminte. Doamne, Vremea aceea și Dumnezeu și a mers în Galileea la Muntele la Mântul Iisus și când văzându-i s-a închinat lui, iar ei care se îndoiesc și apropiindu-se Iisus le-a vorbit că Iisus a dat toată puterea cer și pe pământ. Deci aceea mergând învățați toate neamurile, bătrâsându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-le să păzească toate ceva bun și bun. Și iată, eu sunt cu voi toate zilele până la sfârșitul veacului. mărire ție, Doamne, mărire ție. Mai zici Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Duhului Tău, Ca fetele voastre lui Dumnezeu să le precați. ție, Doamne, Cele ce s-au îmbrăcat în tine, Hristoase, Dumnezeu, ție, Doamne, împreună cu noi și ne-am plecat capetele înaintea ta. Păzește-le și pe roabele tale nou botezate, Nicoleta și Andreea. Să rămână ostașe nebiruite împotriva celor ce poartă să dar dușmânia asupra lor și asupra noastră. Și cu luna ta cea neperitoare, arată-ne pe lui, Doamne, biruitor până la sfârșit. Că ție se cuvine toată a ne minui și a ne mântui pe noi. Și ție slavă înălțăm împreună cu cel fără de început al tău, Părinte. Și cu preasfântul bunul de viață, făcătorul tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dați-mi fașă, desfașă. Fașă, și în vecii vecilor, botezatul te-ai, luminatul te-ai, miluitul te-ai, sfințitul te-ai, spălatul te-ai, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doi copii, la fiecare se face parte de aceeași lucrare. Separat, de două persoane. Deci fiecare are persoana ei, identitatea ei, certificatul ei. Deci trebuie să fac ca preot și la unul preot la acea lumânare ei. Să mă trăiască, să mă bucurați de ei. Pentru copii, Doamne, pentru ei facem totul. Mă spune și eu, uitați la mine, capul nostru cu pere, le-a pus păr pe cap. Ca să nu se poate vede schimbările vremii. Și toate măduroarele lui pe trebuințe le-ai sedit, pentru ca pentru toate să se mulțumească ție, Doamne, că răbunile pește, însuși stăpâne. Cel ce prin vasul tău cel ales, Apostol Pavel, ai poruncilor, că tot ce să le face și pe slava ta. Pe roabele tale acestea, Nicoleta și Andreea, care încep aștept de părul capului lor, binecuvintează-le, Doamne Dumnezeu, și pe ei, ele, și pe nașii lor, și pe moșii lor. Și le dă lor să gădească toate într-o frică de Dumnezeu.
să facă cine bine plăcute lui Dumnezeu. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu e și ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pace tuturor capetele noastre, să le plecăm lui Dumnezeu. Fie, Doamne! Doamne, Dumnezeul nostru cel ce prin săvârșirea tainei Sfântului Botez, cu a ta bunătate, ai sfințit pe cei ce cred în Dumnezeu, în Tine, Doamne. Binecuvintează pe Crucea și Nicoleta și Andreea. Binecuvintează-le, Doamne, Dumnezeule, cu binecuvântarea Ta cea dumnezeiască. Să pogoare peste capul lor binecuvântarea Ta, Doamne. Și pe cum ai binecuvântat prin prorocul Samuel, pe împăratul David, binecuvintează, Doamne, și capul oamenilor Tale. Cum o cheamă prima? Nicoleta. Și Andreea. Nu mă dă seama ce înseamnă. Și-ați darul lui Dumnezeu, Doamne. Este bucurie mare. Eu stai vă vorbeam asta, să mă ocultați părinții, pentru să vă bagă seama. Bucuria părinților vreau asta. Ăla care doare inima, după asta de bună. Și pe cum ai binecuvântat prin prorocul, binecuvântează și pe roabele tale aceștia, Nicoleta și Andreea. Prin mâna mea, smeritului nevrenic, robul tău, preot slujitor. Ca sporind, Doamne, Dumnezeu cu creșterea și cu cărătețile bătrâni să se înalță și ele slavă, vadă bunătățile și toate zilele vieților. Că s-a binecuvântat, s-a prea săvit prea cinstitul de mare cuviță Dumnezeu, acum și în Fiul și în Fiul și în Fiul și în Fiul și la mine. Facem tunderea. Să crească seara, să bogat. Gata. Copiii sunt darul de Dumnezeu. Dar aia noastră e omul. Ne rugăm pentru aceste nou botezate roabele lui Dumnezeu, Nicoleta și Andreea, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Ne rugăm și pentru robii Tăi, Doamne, nașii cum vorbiți. Nume de botez. Constantin și doamna? Maria Unida. Moșii. Elena și Constantin. Ați-mi dat să sunteți moșii. Sănătoși. Sănătoși. Care a primit în brațe pe aceste nou botezate pentru sănătatea și mântuirea lor, că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dacă să echipe de cu pași în brațe aici. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Deci aia este? Nicoleta. Și Andreea. Învățat te-ai, luminat te-ai, sfințit te-ai, spălat te-ai. Dumnezeu de sănătate, să mintă îndată și ajungeți la anii bătrâneților. Hai să arată și mie. Căci în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Aleluia! Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Căci în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Aleluia! Slavă ție, Hristoase! Dumnezeu nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, binecuvintează cel ce ne ordan de la Ioan, a binevoita să boteza pentru a noastră mântuire Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, cu rugăciune prea curate, Maicii sale, cu puterea cinstitei și de viață făcătoare cruci,
ale tuturor Sfinților, să ne minuiască, să ne mântuiască pe noi. Cred, Doamne, și mărturisești că Tu ești cu adevărat Hristos, Fiul lui Dumnezeu și lui Viu. Care veni tot Dumnezeu? Voi tapi, mai mi-a dat și la Andreea. La Andreea, da. Așa e foame. Da. Și poate nu mai plânge. Le punem să le Andreea, ia, te la bine, hai. Te la bine, hai. La bine, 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 te la bine, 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 gata. Capul sus, să ghită, sus, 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 de grijă. Domnul nostru Iisus Hristos, că tare ca zi. Ia. Atenție la bine, hai, la bine, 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 atenție la bine, domnișoara. Capul sus să poate să înghită. Nu-i dea vine acum, vede? Le dați-mă la mine că trebuie să facă în bisericirea. Dați-le mie. Hai la mine. De așa să ți le copii, dați-l la mine. Că poți să dea gaz de afară. Se înbisericește. Care este fata? Cum o cheamă? Andreea. Se înbisericește, Raba Dumnezeu Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veci, amin. Se înbisericește, Raba Dumnezeu Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Doamna nașe, poftiți în calma, închilați la iconostas, ăsta e iconostasul. Faceți 3 plecăciuni până jos. Căutați Sfânta Icoană și Sfânta Cruce. Ocoliți pe dreapta, veniți la mine. Hai la mine. Așa. Să crească marea sănătoasă, pe sănătoasă. Mergeți în continuare pe aici. Vă pe cealaltă. Gata, gata. Hai, vine la mine. Hai, vine la mine. Gata, hai. Te învățăricești, rog la Dumnezeu. Nicoleta, numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veci. Amin. Te învățăricești, rog la Dumnezeu. Nicoleta, nu? Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Doamna nașa, încă o dată face ce ați făcut. Tot așa mă închilați? O să vine și lașul, eu vreau. Nu, Hai, lașul. Ia-ți responsabilitățile de privire. Ocolești pe dreapta. Poftim. Cine bine, fetiță? Știați că mai să trăiască, să fie sănătoasă. Vine cu continuare pe mine. Dumnezeu să le dea fetelor sănătate, viață lungă și minte luminată.